Anul 2026. Vedeți voi, în numerologia vedică, în 2026 este de fapt anul soarelui, pentru că numărul 1 este reprezentat de soare. Iar aici aveți, de fapt, cum se reduc numerele și este 2 plus 0 plus 2 plus 6 și, bineînțeles, este 10, dar l-am redus din start ca numărul 1. Numărul 1 este regele, este soarele, este cel care menține viață la tot sistemul solar. Din start, cei care sunteți născuți pe data de 1, data am spus, 10, 19, 28, când soarele de fapt este și exaltat ca număr în numărul 28, să știți că veți fi cel mai mult influențați de numărul 1. Care ar fi, de fapt, primul remediu pentru 2026? Și secretul acesta este să aveți bani în casă pentru orice schimbare economică. Mulți își vor face multe surse de venit în anul 2026. 2026 este un stil nou de a trăi, o nouă oportunitate. Oamenii își schimbă alegerile. Cu siguranță în 2026 va fi o dispută de granițe, deci trebuie să ai un buget de urgență. În această materie voi da, de fapt, mai multe detalii pe un grup special de Telegram care îl voi lăsa în primul comentariu, linkul respectiv, precum și în descrierea acestui videoclip. Soarele. Soarele este tatăl pentru cei care îi mai aveți în viață. Veți avea de-a face cu multe trăsnete, să le spunem, în ghilimele, din partea lor. Acolo unde se află soarele pe harta voastră, acolo va fi multă activitate și mai ales în casa a noua, de la poziția naturală a soarelui, plus casa a 7-a de la soare, unde este de fapt oglindirea. De obicei este în casa în care se oglindește cea mai multă influență, deci casa a 7-a. Soarele mai poate fi șeful tău. Vedeți voi, nu aveți idee la ce vă așteptați anul acesta. Știți cum e vorba aceea de a-ți bea sângele și din tine? Cam așa ceva va fi și cu siguranță va fi un schimb de replici trăsnete, să nu le spunem. În viața de cuplu, super tare, la început de an, voi aștepta comentariile voastre, bineînțeles. Veți trimite reciproc trăsnete, mai rău ca la Star Wars, o veți trăi și o vom trăi. Aici va fi și problemă de gât, iritarea vocii, datorită vocii pe care o veți avea. Dar este bine să aveți și mai mult umor și să treceți cu vederea, pentru că unele probleme pur și simplu nu își au rostul și uneori poate sunt niște detalii și nu sunt în esență, de fapt, viața noastră. Deci, de aici și problemele de gât, iritarea vocii. Mai bine să vă pregătesc un pic decât să vă spun că totul este super, super frumos. Voi v-ați obișnuit cu mine, să știți că anul acesta vor fi foarte multe lucruri și multe dezvăluiri și veți vedea singuri despre ce este vorba. Așa cum șefii vor avea mai multă energie și mai ales dacă trec printr-un impas financiar și nu au cum să vă plătească, să știți că veți face multe compromisuri, veți coborî capul, o să îndurați multe. Vă spun din start că cine este leneș nu va supraviețui, șefii te vor da afară.
Dacă nu ai experiență, dacă nu ai învățat, anul 2026 nu e cu tine. Aș spune pentru pensionari, reinventați-vă. Eu, v-am spus de mult timp, vindeți apartamentele din orașe mari, plecați la țară, satele și poate chiar oamenii de bună credință să poată să facă ceva pentru bătrâni. Respectați bătrânii, este foarte principală, deci extrem de principală în acest an. 2026 va fi un an de pomină. Mulți vor pleca în diferite locuri pentru studii sau să trăiască, fie schimbați locul de muncă sau casa. Orice se va întâmpla în acest an, pur și simplu trebuie să accepți. Vedeți voi, regele Soare este un luptător înverșunat. Voi aștepta comentariile să vedem câți dintre voi veți folosi mâinile și picioarele. Aici am dat ca exemplu, fie ca sistem de luptă, fie în muncă, fie ca exerciții, în muzică, dar bineînțeles și mudra, masaj, fizioterapii. Mudra este una foarte importantă și cei care doriți într-adevăr să vedeți cum le puteți folosi pentru a vă ajuta în dorințele voastre, vă sfătuiesc să mergeți pe site-ul meu și veți găsi la Remedii și pe prima pagină Mudra sau Mudre și veți vedea cum le puteți folosi. Anul acesta, cu siguranță, se face justiție, dreptate. Cine a intimidat pe alții sau a folosit identități false, cine a exploatat nedrept o situație, anul acesta este anul în care va fi expusă public mizeria. Aici nu mai are importanță cine ești, pentru că, vedeți voi, soarele face dreptate. În fața lui ești egal cu celălalt. Cei născuți pe 9, 18, 27, adică numărul 9, în esență, va fi un an extrem de bun. A doua clasă, cei născuți pe 5, 14, 23, a treia clasă, cei născuți pe 2, 20, 11 sau 29, cei născuți cu numărul 1, adică ceea ce am spus la început, 1, 10, 19, 28. Să nu aveți impresia că soarele e de partea voastră, pentru că aveți acest număr. Nici pe departe. Pentru voi va fi reinventare. Și încă o dată, reinventare. Dacă nu ați luat mesajul, vi se impune. Cei cu numărul 4, 13, 22, 31. De la 0 ajungi eroul eroilor. Cei cu numărul 8. Nu este un an extraordinar pentru voi, pentru că 8 este Saturn și nu se împacă cu soarele. Dar bineînțeles că avem remedii. Remediile respective le veți găsi numai pe grupul de Telegram. Dacă ai o companie, să nu angajezi personal în 2026, pentru că nu va fi unul bun. Deci cei cu numărul 8 care au o companie să nu angajeze personal. Ca să-ți meargă bine, alege zilele lunii care sunt de fapt cu 8, adică 8, 17, 26 pentru a face ceva important. Cei care aveți numărul 7, adică născuți pe 7, 16, 25.
E un an fantastic pentru voi, foarte bun în toate domeniile. Cei născuți pe 3, 12, 21, 30. Foarte bun. Mai ales cei care doresc să studieze și cei care sunteți asociați cu educația, pentru că 3 este Jupiter. Și Jupiter va fi exaltat după 2 iunie până pe 31 octombrie și dacă ești necăsătorit și cu o vârstă de căsătorie, să știți că e posibil ca în acest an de 1, nu întotdeauna se întâmplă, dar e posibil să vă căsătoriți. Cei cu numărul 6. Venus. Va fi un an bun și posibil să ajungi lider la serviciu, o afacere, chiar și liderul satului. Nu uitați că 6 la fel provine din numerele respective. 6, 15, 24. Aici avem și un număr extraordinar de bun pe care îl puteți pune în safe sau într-o pușculiță de bani, care vă poartă mult noroc. O voi spune pe Telegram. Numărul 1 va fi ceva nou. Dacă mergem înapoi în 2017, tot un an cu numărul 1, atunci veți vedea politic Donald Trump a devenit președinte în ianuarie 2017, ceea ce înseamnă că sunt schimbări de lideri. Brexitul a început oficial în 2017, Bitcoin în creștere, structuri vechi schimbate. În România a fost primul protest anticorupție, s-au pus presiuni pe guvern și au fost schimbați miniștri, s-a schimbat sistemul de justiție, va fi o mare problemă pentru unii politicieni. Deci o instabilitate politică. Ceva mai mult veți avea iarăși pe Telegram, pentru că nu sunt niște noutăți pe care eu aș putea să le spun online și mai cu de seamă pe YouTube. În 2017 au început extragerile de gaz din Marea Neagră, ca offshore, atenție, mari dezvăluiri anul acesta. România se va moderniza militar prin high-tech și multe altele pe care le veți avea și acolo separat. Acum, cel mai bun remediu pentru soare, având în vedere că e numărul 1 guvernat de soare, este unul care poate o să vi se pară dificil, dar nu e o altă cale. Dar pentru unii dintre voi, dacă doriți într-adevăr să aveți un remediu pe care să-l puneți în casă, să-l faceți în casă, vă sfătuiesc să intrați pe Telegram. Vreau să știți din start că acel grup de Telegram are, de fapt, și un link. Pe linkul pe care îl aveți pe site, să știți că aveți explicat, de fapt, modul în care voi avea acel grup. Intenționez să fac acest grup privat pentru că vor fi foarte multe informații care nu pot fi spuse public. Scuzați dacă eventual mi-auziți cum mă nec pentru că am fost răcită și încă îmi revin. Trăsnetele încă nu au fost ca să avem probleme cu gâtul. Ce aș putea să vă spun eu pentru 2026? În primul rând, soarele apune și răsare constant. Nu contează că e iarnă, vară, nourat, plouă, deci este punctual. Cu alte cuvinte, punctualitatea este un atu dacă respecti timpul. Voi pune acolo un remediu pentru soare. Dacă faci remediul soarelui, devii frumos, atrăgător, radiezi. Fața ta radiază pentru că soarele radiază, e lumină. Îți schimbi aura.
Remediile sunt mai multe. Cei care doriți puteți să le acceptați. Din astrologia vedică se folosește foarte mult o mantră. Am explicația direct pe Telegram. Cine dorește să o facă, o poate face. Și vreau să înțelegeți că în momentul în care o faceți sincer, doriți să o faceți cu inima curată, vă va ajuta enorm. Cei care nu doresc să facă mantra respectivă pot măcar să folosească ceva ce dau ca remediu din vastu pentru a pune în casă. Deci, de aceea eu vă invit să veniți, de fapt, pe acel grup de Telegram, care este, de fapt, restrict. Toată lumea este invitată să intre. Aveți dreptul să fiți acolo până pe 15 ianuarie, după care cei care doresc să se aboneze pentru a fi prezenți, aveți toate informațiile pe pagina mea. Cei care doresc să se aboneze lunar sau pe tot anul, cu mare plăcere, dar acolo vor fi informații care nu vor fi puse online. Bineînțeles că acolo veți vedea și un horoscop adevărat, veți vedea chiar și tarodologie. Voi răspunde la întrebările voastre pe care mi le puneți. Va fi la dispoziție în același timp o metodă prin care să dăm exemple din hărțile voastre. Cei care nu aveți hărțile, din nou puteți intra pe site pentru a le comanda. Fiți foarte atenți la ceea ce cer ca date. Deci anul 2026 te vei pune pe primul plan. Nu înseamnă că ești egoist, dar pur și simplu ai mari șanse să fii lider în momentul în care depui un efort și încerci să fii pe primul plan. Devii inteligent, vei avea o memorie bună, te vindeci de boli și în special dacă ai probleme cu vederea, vei vedea o schimbare pozitivă. Mai ales atunci când vei folosi mantra soarelui. Soarele, în momentul în care voi faceți mantra respectivă, veți vedea că mănâncă energia electrică din casă. S-ar putea să ai experiențe de tipul pâlpâit a becurilor sau chiar se ard. Posibil ca ventilatoarele, aerul condiționat, chiar dacă este pus pe căldură, să se strice. Nu uitați că energia negativă stă pe petalele sau mai aș spune paletele ventilatoarelor, fie aveți pe tavan sau îl aveți pur și simplu în casă. Plus, dacă nu curățați aerul condiționat, cu siguranță veți avea probleme pe direcția la care se află. În primul rând, aerul condiționat este Venus. Murdăria respectivă îți aduce necazuri și pierderi de bani. Asta nu înseamnă că dacă nu folosești aerul condiționat pe sistem de iarnă, nu este bine să-l curăți. Va fi gata în primăvară, dar este bine să fie curat. Pentru că acolo stă energia negativă. Oriunde este praful în casă, să știți că va sta întotdeauna energia negativă. Și întotdeauna să știți că mizeria, praful în special este Marte, mizeria, neglijența, este Rahu, nodul nord. Posibil cei care faceți mantra respectivă să simțiți un plus de căldură. Eu personal o experimentez și sunt extrem de friguroasă de fel. Pentru unii se poate manifesta ca febră. Unii au coșmaruri sau îi dor tălpile și schimbă papucii în casă, dar se reîntorc la cei pe care îi poartă propriu-zis.
Posibil ca aceste manifestări să țină cam 15-20 de zile de când începeți remediul. Vedeți voi, nici eu nu puteam să mă trezesc la ora răsăritului soarelui, pentru că depinde de zona în care vă aflați ca să intonați stotramul respectiv, mantra pe care am pus-o pe Telegram. Dar dacă nu o faceți, cel puțin înainte de 8 dimineața, pentru că voi trebuie să prindeți, de fapt, orele de la răsăritul soarelui până la cel puțin ora 8. Să știți că remediul nu va merge, pentru că soarele în sine trebuie să respecte anumite reguli. Vedeți voi, guvernul este reprezentat de soare. Oricât i-ai blama, dacă nu treci prin niște etape, reguli pentru a rezolva ceva, nu ți se dă voie. Deci dacă vei intona după 5 dimineața sau 6 dimineața, ar fi bine până la ora 8 dimineața. Acel stotram este destul de mare. Problema este că ar trebui intonat odată, de 3 ori, sau poate că faci pur și simplu sadhana pentru 108. Cei care doresc, bineînțeles. Din proprie experiență să știți că vă aduce multe lucruri, dar asta înseamnă să o spui sincer. Eu vă recomand să o faceți în fiecare zi, măcar o dată. Nu vă pot condamna dacă nu o faceți, dar vă pot spune că trebuie făcută numai la orele dimineții și trebuie făcut regulat. Cel mai comun este 11 ori pe zi, timp de 21 până la 40 de zile, dacă doriți într-adevăr să aveți o mare schimbare în viața voastră. Veți avea energie, încredere, curaj, vitalitate, pentru că nimic nu umbrește soarele. Devii soare. Pur și simplu imaginează-ți că ești soare. Oricând veți face această sadhana pentru soare, veți avea noi începuturi, deblocări, progres în carieră și multă încredere de sine. Este un remediu real, deci nu vă subestimați. Deci vă recomand de pe 1 ianuarie să recitați cel puțin de 3 ori Aditya Hridayam Stotram. Nu încercați să notați acum, pentru că aveți direct pe Telegram și veți găsi acolo unde scrie mantre. Aveți videoclip, aveți tot ceea ce vă trebuie. Iar pentru unii dintre voi, cei care doresc, puteți să faceți chiar și puja soarelui pentru o singură zi, 5 zile sau 11 zile pentru a vă merge bine. Și în special de pe 14 ianuarie, când soarele intră în Capricorn. Vreți să știți dacă poziția soarelui pe hartă este bună pentru voi? Puteți comanda setul electronic de hărți la produse. Dar am să vă dau și un exemplu real din viață. Dacă vrei să știi dacă soarele pe harta ta e slab sau chiar inamic, gândește-te la cât de nedreptățit ai fost cu tatăl tău, prin ce ai trecut cu el sau cu șefii care s-au perindat în viața ta. E metoda cea mai simplă. Vedeți voi, e mai ușor să depistezi experiențele neplăcute decât cele plăcute. Soarele în vastu e partea de est a casei. E bine să ai un soare de cupru, de preferință cupru, pentru că este bun conductor de energie. Dacă nu, de alamă, bras în engleză, la o înălțime de cel puțin 1,80 m, adică să poți să fie deasupra ochilor tăi și pur și simplu să te uiți la el. Soarele trebuie să fie un soare zâmbăreț, să-i zicem, vesel,
care zâmbește, nu unul morocănos, pentru că așa îți va merge. Este bine să fii activat într-o duminică sau pe o nakshatra soarelui la un timp benefic personal ție și, bineînțeles, în funcție de nakshatra pe care o aveți voi. Cei care nu înțelegeți este nakshatra, o vom explica, veți avea multe lecții de astrologie acolo. Iar dacă eventual nu se poate face într-o duminică în care este benefic pentru voi, vă poate face poate altcineva să activeze acel soare. Și apropo, veți avea și multe informații de genul acesta, dar în detalii, pe Telegram, voi lua fiecare număr în parte pentru a spune, dincolo de ceea ce este de fapt public, ce puteți să aveți voi și chiar dintre numerele care puteți într-adevăr să faceți niște schimbări extraordinare în viața voastră. Cei care sunteți guvernați de fapt de soare, în nakshatra lunii pe care o aveți, sunt Uttara Falguni, Uttara Shada și Kritika. Mari, mari schimbări în viața voastră vor fi. 2026, anul în care se fac bani, noi începuturi, dezvăluiri. Puteți merge pe site-ul meu, găsiți remedii acolo, mudra, la produse veți găsi și linkul Telegramului dacă eventual nu-l folosiți acum. Este bine să intrați pentru a putea să faceți de pe 1 ianuarie, cei care doriți, dacă nu mai târziu, pe 14, dar să știți că cea mai bună zi din an în care să vă dea încredere, bunăstare, bani, în special pentru soare, este 14 ianuarie 2026. Vă aștept cu mare drag pe Telegram, acolo veți găsi mult mai multe mesaje. Pe YouTube vor fi în măsura în care pot să public, dar vreau să dau mai multă atenție celor care vin și vor fi constant acolo pentru a prelua anumite mesaje. Și bineînțeles că va fi și un mesaj foarte interesant care are de-a face cu viitorul României. Numai bine, la revedere, vă mulțumesc că sunteți alături de mine, vă doresc un an bun, cu multe bucurii, cu multe realizări, să vă impuneți și să fiți acolo pentru voi înșivă. Numai bine, la revedere și la mulți ani!